Alteța sa serenisimă, principesa Stefanie de Monaco, sora mai mică a principelui suveran de Monaco, a participat ieri la ceremonia dezvelirii unui monument închinat memoriei tatălui său, prințul Reni al III-lea. În valoare de aproximativ 8,5 milioane de lei, creația monumentală a sculptorului Ionel Stoicescu include statuia prințului Reni al III-lea de Monaco și șapte elemente figurative statuare din bronz ce semnifică numere de circ în mărime naturală. Lucrarea artizanului român va aminti astfel tuturor privitorilor că fostul suveran al principatului Monaco este fondatorul Festivalului Internațional de Circ din Monte Carlo, care a avut în mai multe rânduri printre participanți și Circul Globus din București. Evenimentul a avut loc în Parcul Circului din Capitală și s-a bucurat de prezența mai multor personalități. Alteța sa a regală Principele Radu, primarul general al Micului Paris, ministrul turismului, ambasadorul Principatului de Monaco și ambasadoarea Franței la București. Vizita oficială a continuat în dimineața acestei zile, când la orele 10.30, Palatul Elisabeta, singura reședință oficială și locuința familiei regale din București, și a deschis larg porțile pentru întâlnirea dintre principesa Stefanie de Monaco și altețele lor regale, principesa moștenitoare Margareta și principele Radu. Aceștia din urmă au reprezentat familia regală a României în iulie 2011 la nunta principelui Albert al II-lea, actualul suveran al principatului Monaco, cu Charlene Uistoc, întrevederile lor realizându-se însă și cu alte ocazii în ultimii 20 de ani. Biroul de presă al majestății sale regelui Mihai I al României a transmis într-un comunicat că, bucurându-se de prietenia cuplului conducător al Principatului Monaco, regele Mihai și regina Ana au organizat în anul 1966, la 18 ani de la ceremonia ortodoxă oficiată la Atena, fără acordul papei Pius al XII-lea, o ceremonie catolică la Monte Carlo în Biserica St. Charles. Istoria relațiilor dintre casa de Grimaldi și familia regală a României își trimite din negura trecutului raza prieteniei peste prezentul și viitorul legăturilor dintre urmașii acestor familii, făcând pe orice călător al vieții să rămână fidel zicalei, orice să fie nou, dar prietenul vechi.